Salut! Astăzi am să fac un review mai deosebit. Nu o să fie la un pachet de cărți de joc sau un unboxing. Aici este un review la cutia mea de poker chips. Bine, nu este a mea, este a vărului meu, dar mi-a dat-o mie, o mai joc eu cu ea. Cam astea sunt. Aici avem dealerul, să le punem așa. Deci dealer, chipsul de 5 euro, de 1 euro, de 10 euro și de 50 de euro. Sunt 100 de chipsuri, bine, chipsuri, nu de alea, chipsuri Lays sau ceva, mă scuzați, fac reclamă. Îmi place să fac reclamă. Dealerul, deci 101 de chipsuri, cum a venit, 20 de astea, 20 de astea, 20 de astea, 20 de astea, 25, mă scuzați. Așa, interiorul cutiei are o formă de plastic în care se țin chipsurile. Nu le-am aranjat chiar în ordine așa. Aici chiar am unul spart, a intervenit ceva între doi amici de-ai mei, s-au bătut pe chipsuri sau nu mai știu ce și nu știu cum or fi tras de el și l-a rupt. Am pierdut și piesa care era, lipsă de la el spart, piesa care e aici, uitați. Aici am pierdut-o, nu mai este, bine, nu le-am cerut să-mi dea bani înapoi sau ceva, nu e mare importanță. Ne jucăm și cu ăla. Deci, încă o dată avem dealerul, 50 de euro, 5 euro, 10 euro și 1 euro. Cam acesta este review-ul la cutia mea de salut! Like, subscribe, lăsați comentarii dacă vă place, dacă nu vă place, dacă vreți să mai fac ceea ce fac. Cam așa, în scurt timp o să fac și trucuri, am să fac și tutoriale, păi cam asta ar fi. Salut!